Bună ziua, prieteni, am ajuns și la țară, ne-am repezit până la țară, la Priboiești, ca să iau o măsură aici la un geam. O să vă arăt eu despre ce e vorba. Și am venit să văd ceapa. Sunt curios de ceapă. Ia uitați ce avem aici, cum s-au făcut cartofii. Ia uitați, fasolea pe partea aia a dat și ea. Ia uitați, castraveții au început să iasă, ia uitați. Avem fasolea în partea asta, ia uitați cartofii ce frumos i-a făcut cumnata mea, Silvi. Ia uitați, ia uitați ce avem aici. Ia uitați câtă ceapă, câtă usturoi. Ia uitați. Am venit că trebuie să iau măsuri la casa cealaltă, o să vă arăt după aceea. Să iau măsurile să merg mâine la magazin să iau un geam făcut gata de termopan. Și de aia ne-am repezit până la țară. Ia uitați și cartofii ceilalți de aici. Ia uitați ce frumos. Ce frumos s-a făcut aici. Au dat și roșiile. Au dat și roșiile. Avem și ardei, uitați, avem irigația de apă. La fiecare cuib este apă. Ia uitați roșioarele. Au dat roșiile. Super. Aici avem morcovi, măraru. Ia uitați cartofii cât de frumoși. Și tarlaua de ceapă până în vale acolo. Cumnatul mi-a fost să ia luat pământ și paie, vedeți? Pământ și paie. Să vă arăt acum, să vă explic ce vrem să facem. Vrem să facem ceva cum se făcea odată. Făceau bătrânii noștri, bunicii, străbunicii. Da, mă, uite, stai. Ia uitați, ai pământul l-a adus și cu paiele. Uitați, doi baluze mari. Aici e cumnățelul meu cu tractorul, vedeți? Deci avem tractor, remorcă. Nu o mai aduc, las-o acolo în drum. Las-o în drum. Pe care? Care, mă, asta e mașina noastră de suflet, băi. La ce tablă are asta în ea? Și acum facem cu acel pământ și cu acele paie. Ia uitați, căsuța asta o va încărca. O vom încărca, că o să vin și eu pe aici, printre clientele ăștia. O vom încărca cu pământ, toată, și interiorul și exteriorul. Sus avem bătută paianta, vedeți? Și aici tot interiorul, pentru că aici vom face o baie. Vedeți unde am dus țava asta și furtunul de apă. Aici vom face o baie înăuntru și o sală acolo de primire. Și restul, aici, bă, geamul ăsta trebuie să-l schimbăm. Deci aici trebuie să luăm măsura. Da, ăsta îl vom da jos și aici o să pun unul de termopan, că aici este peretele cu baia. Înțelegeți? Aia facem noi cu pământul. Și ia să văd acum o surpriză. Cumnatul mi-a luat masa cu scaunele la bucătărie. Ia să văd ce a luat. Ia uita. A luat această masă. Vedeți? Masă nouă și ăștia scaunele la fel cu masa. Ia uitați. Noi nouțe. 6 scaune. Pentru la bucătăria noastră de aici. Ia uitați măsuța. Și mai avem încă un scaun aici, că sunt 6. Uite și Nașa, păi Nașa și tu. Papa la oameni aici. Bună ziua, bună ziua. Așa. Papa să le fac. Păi le papa așa din ia mână. Ia și mie ce sunt sus la mă. Mă iei acolo în spate. Asta și mai care. Păi câte sunt? Nu, eu. Na. Mai dau una? Mai dau una.
S-au clus frumos. Ia uite ce frumos se închide. Acum așteptăm aici să iau plita cu cuptorul și cu aragazul, care vor veni aici cuptorul și aici va veni decupătura și vine plita. Ăștia o să le iau eu, că cumnatul mi-a luat mobila și cu masa cu scaunele, iar eu o să iau cuptorul cu plita și hota o am acolo. Hota este deja luată, ne-ntăt aici, este deja luată. Și eu am luat și aplicile ăștia și cumnatul mi-a făcut mobila, ghiuveta, cu bateria aceasta instantă, frumoasă. Vedeți? Și restul noi ne-am împărțit în doi. Cine? Ionica? Ia să-i filmez pe Ionica și pe Silvi în cartofi. Păi ce fac acolo? Nu să mai dăm. Ia uitați-l, dragilor, pe Ionica. Ia uite ce taină pe ei acolo în cartofi. Băi, la cât sunt de mari cartofii, nici nu vă vedeți. La cât sunt de mari cartofii, nici nu vă vedeți. Îți place, Ioane? Ăia doi în cartofi, cum latul cu Ionica. Ce? Da, da, e aici pe filmare Ardeiu. Mâine seară dacă ți-a dor de el să te uiți. Și cum v-am spus, să revenim, ha? Să revenim la situația. Prieteni, ce am văzut pe vlog cu mama lui Ion este, nu este de la început, pentru că n-am putut să filmez de la început. Este undeva după vreo jumătate de oră de discuții, am apucat să filmez. Dar trebuie să stau, mâine o să-mi fac timp, vă promit că mâine o să-mi fac timp, să vă spun toată povestea cum mi-a povestit mie femeia. A fost și Ionica de față, a fost și Costina de față. Deci este o poveste mai mult, cum să vă spun eu, mai mult tristă. Și este o poveste mai mult tristă. Dar asta o să revin eu să vă dau detaliile. Ca să vă pot sta, să vă explic ce și cum. Cum a fost de când a ieșit la noi la poartă, când i-am spus, cum am luat-o, că... Na, știți cum e, nu e ușor. Dar asta o să vorbim pe un vlog care am să vi-l fac, doar cu povestea asta toată. Așa vă dați și seama și înțelegeți dacă noi vă povestim totul. Ce? Îți place la țară? Pune-te mă și tu lângă ea, pune-te lângă ea. Ia, îți fac o poză? Da. Mă, iarba răcini e normală. Ce? Nu pusă nici cafeaua. Cu Ionica am fost iară la trata, la doctoriță. Uite de ploarea. Da, ce mișto e. Am fost cu Ionica la doctoriță. Așa, și i-a mai dat tratament încă o lună. I-a dat tratament încă o lună. I-a dat și niște vitamine. Da, i s-a schimbat de față de cum l-am dus eu la început. Eu când l-am dus s-a schimbat acum. Ce zici nu eu cafea? Lasă-mă ce la țară. Lasă-l la acolo și ce dacă? Ți-a vin și nu eu cafea la țară? Cum l-a început să dărme bremorca. Ia uitați-o pe Silvia ce are, dar și are. De la firma. De la firma.
Asta că lumea te apreciază că tu ești muncitoare. Mă, nu mă mai filmă în costumația asta. Unde e Zauro? Unde e Zauro? Nu, ne burfește nimeni, că ne iubește toată. E normal, bă. Să vedem ce ne luăm pe urmă. Pe copaș, a? Ia ne, uite-te la mine, ia. Te-ai jos pe scaun. Să ne facem o poză. Gata, Ionica. Ionica, deja, fraților, am intregat o familia, da? Toate ce au ea, du-te la Marian, du-te la... Stai, da, mă, că mă duc eu la Marian. Ca să le arăt totuși banilor mei, mă. Deja l-am introdus în familia noastră, nu-l mai lăsăm niciodată și asta este. Sunam ca alături seara, unde și-o alet la mall? Știți și voi că e pe mâine de acum încolo, asta este. Îl consider că e fratele meu, el la fel. La ora 10 noapte, mă consideră tot la fel fratele lui. Cu asta, cu asta. Ioane, de acum încolo tu să uiți trehaia, uiți tot. Gata. Nu mai trebuie. Hai trebuie decât cu munca, Pribuieștiu, eu, Cristina, Silvi, Dănuț. Okay. Și oamenii care te iubesc, să nu uităm. Nu? Ioane, și oamenii care ne iubesc. Da. Deci mai ales mare oamenii pușire, noștri. Da. Nu le spunem numele la toți, că dacă e să le spunem numele aici, da, pot să-i mulțumesc lui doamna Titina, lui doamna Silvia, lui Meli, lui... toți, lui domnul Florin, toată lumea, deci Petronela, Valina, toată lumea care ne iubește. Sunteți foarte mulți și să vă recităm numele la toți, costăm o grămadă. Dar toată lumea, noi vă iubim din suflet și să știți că Ionica, de azi încolo, va fi integrat în familia noastră. Aici va avea și domiciliu. Vă pupăm, dragi prieteni, și nu uitați, mâine o să fac toată povestea ca să înțelegeți de la început cu Ionica. O să povestim eu, Costina și Ion, că toți trei am fost acolo, și să vă spunem ca să înțelegeți de la început cap-coadă. V-am spus, n-am putut să filmăm din prima. Am filmat după o jumătate de oră de discuții cu doamna. Tot a trecut. Și mâine vă facem un vlog special ca să vedeți toată, să auziți de fapt toată povestea de la cap la coadă și atunci, dar în principiu eu zic că o să fie bine și o să fim integrați poate la ei în familie, să stăm la o masă, la o poveste, la niște aduceri de aminte. Deci asta mi-am dorit, să fie bine și să ne primească cu bine. În rest, cei de acum acolo lăsăm să analizeze și ei, și doamna, mama lui Ion și tatălui Vitreg. Poate îl vor aprecia și frații lui Vitreg, multă dragoste, să zicem, dar asta rămâne de văzut pe parcurs. Așa, dragilor, vă lăsăm, vă pupăm și vă iubim!